Salutare lumea, am revenit. Rămăseserăm să luăm prostiile astea de pe aici. Doamne bun, știți ce mie foarte frică? Să nu cumva se mai schimbe prostia asta pe creativ. Am văzut că se schimbă singură, doar de ce? De că? Asta e întrebarea. Slaburile astea n-am nevoie deloc de ele. Dă-te naibii. Frate, ce șmecheri suntem noi. Cred că o să fac cu 3 etaje, nu? Creeperașul. Uite-l, drăguțul, ne ajută ratul. Bine că te-ai spart și tu. Frate. Bă, oameni, nu știți ce să facem noi? Videoclipul acesta, dar nu chiar tot, aproape. O să ne facem tăpare și să luăm, o să luăm lemn. E noapte, cumva mă pot culca pe nu. E zi afară. Încă e zi. Să luăm lemn. Să luăm lemn. Să ne luăm lemn. Spun asta aici. O, frate, să facem noapte și s-ar putea să vină zâmbălăii peste noi. Plantăm asta aici și să ne ducem să ne culcăm. Trebuie să mă duc pe la villager să fur niște torțe. Mâine, că pe aici n-au pus torțe, afurisiții. Bun, hai să furăm torțele. Îmi pare rău villagerilor, dar trebuie să le furăm deoarece noi n-avem. Așa că trebuie furate de la voi. Trebuie furate de la voi. Trebuie furate. Trebuie furate. Furorate. Trebuie furate. Ce e torță? Da. Ăștia pot să stea și pe întuneric. N-au ei probleme cu... Nu sunt ei fricoși. Așa că n-au de ce să se teamă. Oh, shit. Nene. Urâtule. Oh, ce era să. Ce era să. Urâtul ăla vrea bătaie. Urâtul ăla. Ați văzut ce face ăla? Tu-ți morți, mătii. Frate. Handicapatul, mă. De morții lui. Ce vrei, mă? Ce vrei, mă, urâtule, mă? Mă, ce vrei, mă? Prin casele astea, de ce nu stau ei proști ăștia? Dă să le până ușa, na. Eu tot am uși. Pare rău torța aia mea. Știți că eu nu închid ușa. Am închis-o, dar nici nu o să o închid.
Bă, de ce nu sunt aici? Am lemnul acesta. Ce ăștia nu-l folosesc. Așa, bun. Nu avem 16. Urâtule! Ah. Opala și el e greu să-l omorâm pe regnul protist. Taiem cu toporul. Hei! Bă, ne foame, ne este foame. Ce? Era să murim noi, drăguțe de noi de foame. De foamică, drăguțica. Da, 3 torți de-abia, dar în fine tot decât deloc. E bine și așa. Ne facem bă, închidem ușa căci s-ar putea un afrisit din ăsta de nebute. Tăiem slab de piatră cu topor. Să vedeți doar câtă ia de la topor. Ați văzut? Se vede, bă, frate, cât de mult ia. Facem de 3 de înalt. Și fac șmecherii. De 2 fac săraci, de 3 șmecheri. Și bogați. Casa e, uitați cât lemne pus degeaba. Urâtul ăla, dacă aș avea eu să fac un arc și aș trage vreo 2. Up. Mai bun și or să trebuie să ne ducem și la minat. Într-un video, dar nu acum. Urâtule, tu nu mă vezi. Mai bun, cred că o să stau o dată într-o zi cândva, dar nu o să filmez. Și să iau din ăla de făcut chibrit din ăla, nu chibrit, din ăla aprins, care a prins portalul spre Nether. Și să iau în felul ăla de nisip sau nu știu ce, să am vreo 10-15 bucăți din alea și pene și să fac săgeți, fraților. După ce, bineînțeles, după ce o să am și un arc. Ce arc? Nu mai avem lemn. Oh, frate, nu mai avem lemn. The fuck. Bam! Ați văzut, oameni buni, săritură de șmecheri.
Hai să tăiem cu toporul. Uce aici. Uce aici. Uce aici. Uce aici. Uce aici. Nu-i nimic. Și rău că am picat aici. Ce este rău că am picat? E că am picat. Căci că am picat aici. Tam. Oameni buni, vreau să vă mai zic să vă abonați. Da, asta vreau să vă mai zic. Să vă abonați și stați că trebuie să vă mai zic ceva. Și să lăsați un like. Apropo, era să mai uit să vă mai zic ceva. Așa. Și dacă aveți mapă de parcurs, chiar aș vrea să joc pe o mapă de parcurs. Dar mie nu vine să cred că villagerii fac toate casele. Aceste case sunt făcute de mapă. Așa s-au generat. N-a făcut villagerii, nu fac nimic. Nici ce au plantat, nici nimic nu e adevărat. Nu, n-are cum să fie adevărat. Chiar nu are cum să fie adevărat. Da, se poate să fie adevărat, dar eu nu sunt de acord că e adevărat această fază, nu e adevărată. Abia aștept să joc pe o mapă de parcurs dacă aveți voi să, adică un server pe mapă, na. Dar în fine, cam tot o brânză e mapă, server, adică de fapt bani. Pentru că pe server, așa, bun. Așa, bam, intrăm. Să ne ducem așa. Video, bam. Așa, bă, un pic de lumină vreau și eu, ce Doamne iartă-mă. Oameni buni, știți ce mi-ar plăcea și mie? Ăsta e game mode. Frate! Up. Bă, știți ce am făcut eu rău? Că am pus pe foc. Am pus pe foc scările, frate. Sau le-am pus, sau nu le-am pus. Un stack de no, eu că zic că cam ne ajung astea. Ba nu. Bun. Știți unde o să ne mutăm patul?
Bun. Haideți să facem niște gard. Așa. Bun, gata, așa. Hai să punem gardul sus. Luăm și pătucul ăsta cu noi. O, potule, tătai cu topul, gata, te-am tăiat. Ok. Oare ce zice? Ne ajung gardul ăsta? Nu cred că ne ajunge. Ne... Vă știți să intrați și voi pe serverul meu, da? Intră unii care se uită la acest video și care îmi vreau rău. O să intre și o să strici tot. Așa că nici la ăștia mai buni nu vă pot da. Adică de fapt vă vi-l pot da. Da. Intrați pe pagina mea de Facebook, îmi dați cerere de prieteni să vă accept la chestii. Așa. Și vorbim așa. Vorbim. Păi vorbim. Și vă dau pe Facebook, știți, vă dau. Pe Facebook, dacă mă contactați, eu vă răspund cu cea mai mare. Deci hai să punem la sticla. Slab-urile astea oricum le bag toate, că n-am ce face. Oameni, știți ce trebuie să mai facem? Noi... Și ce trebuie? Să ne facem fermă de vaci și de găini și de oi și de una alta. Bun. Să mergem să mai luăm niște lemn, niște drăguți de lemn din asta, așa. Dar ferma o să urmeze după ce merge la minat. Mai săpăm și noi una alta, mai găsim iron ceva, mai una alta. Strângem stecuri de lemn. Facem gard și atunci o să ne apucăm noi de făcut o mică fermă. Da. Scheletele ăla e tot acolo, oare? Nu știu, o să mă uit aici când o să ajungem sus. Gata. Bine așa. Ba, nu uite-l pe setul ăsta. Uite-l pe frumos ăla, că trebuie să-l omor. Jos, bă.
Ca să când plouă să merg de ploaie. Oi, am filmat 21 de minute. Cam atât cu acest episod. Abonați-vă și la revedere!